Bună dimineața, dragilor! La noi este amiază deja, dar eu abia încep vlogul acum pentru că am terminat toată treaba. Bine, mai am mașina de spălat, dar care mai așteaptă, nu este nicio problemă absolut. Oliver doarme, a adormit în sfârșit, iar eu mă pot bucura de un ceai. O să fac imediat un ceai. Acum mi s-a fiert apa și o să mă ocup de asta. Nu am strâns de la bucătărie doar, dar asta se face după aceea, pentru că dacă eu amân momentul în care e timpul meu, e vremea în care să pot și eu să mă relaxez un pic, atunci dispare, nu mai există pe ziua de astăzi. Apropo, vestea cea mare este că am slăbit 3 kg aproape, 2,5 parcă, ceva de genul ăsta, dar sunt pe drumul cel bun și vreau să vă spun că mă simt atât de bine în pielea mea atunci când îmi iese. Trebuie să fac ordine în frigider. Astăzi arăt cam așa. Nu am vrut să am umerii goi, să mă jenez în cazul în care mi se vede ceva. Nu mă duc nicăieri, doar la școală. Dar și atunci când merg la școală, trebuie să arăt într-un fel, zic eu, ca să mă pot manifesta cu copiii, să mă aplec, și nu vreau să-mi iasă nimic, așa că mi-am luat această cămașă. Mă tot gândeam să-mi iau cămașa asta sau să-mi iau cardiganul ăla super lung, dar am zis că de ce nu, asta nu prea am purtat-o și mi se pare că se potrivește foarte bine leopardul cu jeans, blug. Și ia uitați-vă, rochia asta care era super fixă pe mine, acum este așa. Îmi place foarte mult. Abia aștept să mai slăbesc și sunt foarte fericită că s-a pornit din loc. Adică eram fixată la 60 și nu mai țin minte câte kilograme, 65 parcă. Și tot nu înțelegeam de ce nu pornește cântarul ăsta. De așa am avut și după prima sarcină și după a doua. O să stau așa să nu vedeți în spate, dar oricum este viața de zi cu zi. Despre ce vorbim? O să-mi fac în cana asta care mai trăiește și ea este din 2021, făcută de Victor la școală, la grădiniță, la creșă de fapt, la București, și o savurez cu drag. Aici avem așa o poză și aici așa. Am pus-o de câteva ore în mașina de spălat și s-a șters și de atunci nu o mai punem. Mereu o spăl cu mâna. Dar o și folosesc. Astăzi mi-am pus, după cum puteți să vedeți, mi-am schimbat cerceii, mi-am pus colierul ăsta pe care nu l-am purtat de foarte, foarte mult timp și nu cred că... Adică nu țin minte ultima dată când l-am purtat. O să încerc să nu fiu așa perfecționistă, dar văd pe fundal chestii care mă deranjează și nu înțeleg de unde vine asta, că până acum nu eram chiar atât de nebună, dar acum iată că ceva s-a produs în creierul meu și orice mă deranjează, de exemplu acum mă deranjează liniile acestea. E curată, dar din rapid așa, din fugă am șters totul. Aici nu mai fac curat, că nu are rost, adică pe măsură ce le folosim o să se mai elibereze de acolo și o să arate într-un fel. Acum însă vreau să vă spun că în dulapuri am o dezordine totală, dar nu știu cum se face, că nu am timp. Nu am timp de ele. Iată, vă arăt așa un pic doar, pam, pam. Trebuie neapărat să mă ocup de asta. Ia uitați-vă ce aici. Deci nu găsești nimic. Aici încă mai este cum este. Da, aici. Da. Asta se întâmplă. Dar de ce nu am timp? Că eu aș face și acum. În primul rând, când am timp, iată cum este acum, dacă mă apuc să fac ceva de genul ăsta, fac gălăgie foarte mare pentru că îmi cade ceva, îmi cade un capac și așa mai departe, se trezește instant Oliver. Dar dacă am timp,
Adică Tudor este acasă și poate sta cu Oliver, nu stă el, nu stă Oliver, pentru că el este foarte, foarte plângăcios de la o vreme. V-am mai zis eu prin aceste vloguri că este super plângăcios și vrea doar cu mami și urlă din toți plămânii și când îl iau este super, super ok. N-are nimic copilul. Așa, acum o să-mi fac ceaiul. Să-mi iau ceva gustare, dar nu știu, cred că aș mânca prânz. Apropo, cum am slăbit? Fasting, fetelor, fasting. Și fac 16 cu 8, adică 8 ore mănânc, 16 nu mănânc și mă țin atât de bine. Deci eu nu am crezut că o să am tăria asta de caracter, pentru că pentru mine și celălalt, care e 12, parcă ceva de genul ăsta, nu era ce trebuie, dar, vreau să vă spun că acum sunt foarte, foarte bine și sau că mi-a venit asta la cap, sau că, nu știu, dar sunt foarte ok și pot să mănânc ce vreau eu, pentru că asta era problema, că mie, dacă îmi tai ceva, eu sunt foarte furioasă. Haideți că o să mănânc, o să-mi pun, am piure și am un șnițel pe care trebuie să-l mâncăm astăzi, adică eu o să-l mănânc. La copii le-am pus la școală. Pentru diseară o să fac o supă și cine a făcut? M-am uitat un vlog astăzi, nu mai știu. Cine a cumpărat? Priscila, cred că a zis că a luat mălai și că face mămăligă. Și m-am gândit, stai că am și eu. Am și eu mălai și am și carne și o să pun la Instant Pot carnea. O să o fac cu multă ceapă, cu mult morcov și o să fie așa ca o fripturică și o să fac, pentru că copiilor le place foarte, foarte mult mămăliga. Și o să fac și mămăligă și am și mozzarella. Nu am brânză sărată, din păcate. Aoleu, fac gălăgie. Iată, gălăgia asta îl trezește pe Oliver. Îl trezește și gata. Dar astăzi o să fie așa un vlog mai lejer, o să mă duc după copii, cred că o să vă iau cu mine iarăși. Nu știu dacă o să mergem undeva la înghețată, dar dacă îi duc la înghețată vă arăt și vouă. Asta e ritualul lor preferat. Victor încă nu știe, dar eu i-am luat lui cadou, deja și la vine evident. I-am luat cadou încă un dinozaur, o să vă arăt imediat. Nu știu dacă m-am arătat aici pe vlog al doilea dinozaur pe care l-a făcut, dar și primul. Și a zis că vrea să-și facă muzeu de dinozauri. Din colecția aceea sunt, cred că 5 și iată eu 3 am găsit diferiți. Urmează să... Am mai văzut în mall în care a fost. Este așa întunecată pentru că a fost prăjit ultimul și evident ce a rămas pe pe tigaie s-a lipit de acest șnițel, dar înăuntru este foarte bun. Da, în cazul în care apare în cadru și credeți că mănânc arsură, nu este chiar așa. Și nu mai credeți tot ce vedeți pe internet, apropo, vreau să vă zic despre asta, nu mai credeți și nu credeți că oamenii au o viață așa cum o prezintă pe Instagram. Pe Instagram mai ales mă refer, pentru că uitându-vă voi la aceste videoclipuri perfecte în ghilimele, pentru că, credeți-mă, nu este așa, aveți tendința să vă frustrați din nimic și să rămâneți cu alte sechele, ceea ce nu este ok pentru sănătatea dumneavoastră. Voi, informația cu care rămâneți după toate acestea, să o filtrați un pic și să vă alegeți doar ceea ce vi se potrivește stilului vostru de viață, ceea ce vi se potrivește situației voastre financiare și așa mai departe. Pentru că este una ce vedem noi pe internet și vrem să tindem acolo. Știu, te duc în eroare. Te duc în eroare pentru că în viața reală nu este așa. Și unboxing-urile astea de lux, de toate astea, nu sunt chiar așa cum credeți voi. Noi am fost, nu mai țin minte, niciun magazin de lux, ca să vedem, whatever, ceva. Și doamnele de acolo, consultantele, am cerut să fac o poză la acel produs. Și ne-a zis că, ok, puteți să faceți poză, nicio problemă. Și după care prietena, cunoștința cu care eram eu, a vrut să cumpere acel produs. Și
Adică s-a mirat într-un fel că ea vrea să cumpere, pentru că ne-a zis nouă pe moment că vin foarte multe blogerițe și doar pozează acele lucruri ca și cum le-ar fi. Adică înscenează acea cumpărătură, de fapt nu o cumpără. Așa că nu vă mai frustrați dacă vedeți ceva pe internet și credeți că voi nu ați ajuns acolo. Da, mi-am făcut, iată, prânzul meu o să fie roșii, piure și un șnițel. Am ceaiul, la care o să mai adaug o banană și îmi place foarte mult ceaiul un pic dulce sau cafeaua dulce cu cașcaval. Da, sunt ciudată, nu sunt în perioada aia a lunii, dar îmi place foarte mult combinația asta. Și cașcaval cu miere, ador, mai ales parmezanul, dar și ăsta da, am uitat cum, Emmental. Iată așa, vă pup și ne revedem un pic mai târziu. Singurătatea mea a luat sfârșit pentru că... Hai, Bibi! Hai! Ia zi! Ce faci de mâncare? Da? Ce face el, cum face și se întoarce, se mișcă, se apucă, vrea să se ridice. Ce face bitele? Îl ador. Ce face bitele? Ha? Ce? Spune aici. Ce faci? Te filmează. Nu mănâncă, nu mai poate după el, nu mai poate. Ia uite, te vezi? Vezi ce frumos ești? Da. Zi ceva. Te împingi cu picioruțele? Asta faci tu? Se aude boc, boc, da, mama? Hai mă topesc. Hai mă topesc. Nu mai pot. Ia zi ceva, zi. Spune hello. Wow. Data viitoare, da? Iar între timp eu i-am făcut piure, ați văzut,
Doar că mi-a ieșit super... Mami, nu mai umbla la microfon. Mi-a ieșit foarte subțire și o să... Acum scuzați că umblă la microfon. Mami, ce faci? Mă tăpesc după tine, mă tăpesc, măi copilul. Ziceam că mi-a ieșit foarte subțire și am mai pus un cartof la fiert și o să-l adaug fără să mai adaug apă și o să-mi iasă perfect. Ce fac cu camera asta? Că tot încerc să o întorc invers. Uite așa. Să ne vedem, da? Ia să ne vedem acolo. Iată așa. Da? Frumosule. Măi, frumosule, măi. Măi, iubitul meu. A început să se mănânce la urechi, îl scarpină probabil urechile, se freacă așa la urechiușe micuțul și se enervează. E haos, ce să zic, e haos la el în rutină, dar ce să facem, astea setapele. Da, mami? Da, mama? Am pus, ați văzut, carnea la făcut. Am făcut piure pentru Oliver, am pus, în sfârșit, am lămurit ce am acolo la... Ce fierbe acolo? Ok. O să pun camera aici și o să-l hrănesc. Ce-i dau azi să mănânce? Ați văzut ce am avut. Ce am pus din congelator era dovleac. Am avut ultimele bucăți de dovleac congelate. Mai i-am pus încă ardei și... Și ce? Și carne. Carne am avut în băncuță separată de pe iHerb și am adăugat-o. Pe diseară o să aibă mai ușor, așa, doar piure din, iată, legume. O să-i adaug și cartoful și atunci nu-i mai fac nimic. Nu-i mai dau nimic pentru că nu vreau să-i încarc burtica, da? Ia să vedem cum mănânci. E rece deja. Hai. Ia gustă. O să-l schimb pentru că o să mergem după copii și oricum să-i fie lui comod. O să-i dau un romper ceva. Da? E bun? Se aude și... Ce acolo mi-a venit o notificare la cameră. Se aude și Instant Pot-ul că scoate aburul și nu înțelegeam. Ce se aude așa tare? Îți place, iubitul? Mâncă cesul meu. Măi, iubitule, vrei să o aduc aici? Hai că o aduc aici. Hai să te vezi. Hai să te vezi. Iată așa, iată așa, iată așa. Atâta-ți trebuie ție. Cameră, cameră și gata, da? Cameră, da. Ia să arăți cum tu mănânci. Așa. Așa frumos, mami. E bun? Hai. Lasă mânuța. Miroase a ceapă. Că este făcut... Că scoate aburul din Instant Pot. Da, mami? Ups! A căzut o picătură. Acum e important să o ștergem rapid ca să nu o întindă Oliver cu degețelul, da? Iată, așa mănâncă el. Iubitul meu. Nu știu când o să trecem la faza cu bucățele, dar de fiecare dată am emoții. Încă nu, clar. Trebuie să-i vină, să-i iasă măcar un dinte și apoi să mă gândesc la asta. Dar mereu parcă am impresia că nu-i timpul acum. La toți copiii așa a fost. Da, mamă? Vedeți cu ce poftă mănâncă. N-are treabă copilul. N-are treabă copilul. Vai, ce bine miroase din Instant Pot-ul ăla. Da, iubitul. Acum ce o să fac? O să dau cu aspiratorul, după care o să ne pregătim ușor. O să mergem pe jos cu căruțul. Am de făcut niște cumpărături, dar mă uit acum, poate comand sau poate mă duc eu la magazin după ce vine Tudor acasă. Pentru că am nevoie de niște produse. Am nevoie de niște produse. Și atunci, ce se simte aici? Parcă îmi cade un cercel, dar nu.
Cred că o să filmez și din supermarket când o să mă duc după produse. Dar vedem, vedem. Cine acolo la mine, tu? Așa, Oliver nu prea este cooperativ, l-am luat în brațe. Iată, așa arată aceste schelete de dinozauri. Sunt 5 specii, după cum v-am spus, și iată, Victor își face notițe. Mai exact, notițe ca la muzeu, ce și cum, unde se află și așa mai departe. Oliver, l-am schimbat pe Oliver, nu vrea. Nu vrea să coopereze de nicio culoare, să stea un pic jos, mamă. Este camera mea, puiul. Acum mă gândesc că în casă, din motiv că am gătit, este foarte cald și am dat aerul un pic mai, cu un grad mai mic, ca să evapore toată umezdeala asta de la aburul care a fiert legumele, Doamne. Și după care o să dau la loc la 23, acum e 22. Oh, Oliver! Dar nu se simte deloc, e foarte cald și mă gândesc, dar afară cum mi-a fi în aceste haine? Dar nu mă mai schimb deja. Da. Ce? Așa-ți place ție? Să stai în picioare? Da. I-am luat aceste body-uri de la Ocaidi și o să vă arăt. Da, Oliver! Nu mai pot, deci nu mai pot. Ce vrei? Să mă ridic, vrea. Și nu înțeleg cum vine la gât, pentru că este foarte, foarte mic la gât și ultima capsă nu o închei. Iată are aici 3 capse. Nu mă trage de păr! Nu, ce? Ce faci? Noi am ieșit afară. Dă-i pace la fundulețului. Vreau să fac ordine. Am început, de fapt, iată. Și am zis, hai să iau camera totuși, dacă tot filmez vlog. Am dus acolo cei de spălat, aici cei de aruncat, aici Victor și-a... Iată așa arată treaba aia cu scheletul. Imediat o să spălăm și o să strângem totul aici. Iată, nu știu dacă mai apuc să mă duc astăzi la supermarket, deși aș vrea. Și cred că o să fac asta un pic mai târziu. Acum nu sunt îmbrăcată potrivit pentru a face treburile astea pe afară, dar dacă tot am ieșit și dacă tot Oliver stă cu minte, zic să profit de acest lucru și să mă ocup. Doamna, sper să nu-mi sară vreun gând dacă în față, că leșin aici. Duc și astea. Sunt foarte murdare de astea, le țin așa. O să le duc, de fapt nu, le pun așa într-o parte și o să le duc împreună în coș. O să le pun și direct acolo le. Așa, ce mai avem de spălat? Deci am o fobie cu iarba asta. Iarba asta, vorbește un copilaș. Hai zi hello și tu. Am fobie cu iarba asta artificială pentru că am impresia că de desubt sunt toate vietățile, da, mamă. Baby Oliver. Aici cred că... văd gândaci în jucării. Iui. Trebuie să le pun pe toate. Da, unde? Se aude un copilaș? Ce e supărat, mă? De ce e supărat? Ce s-a întâmplat? Ce-i cu tine? What's happened? Ce s-a întâmplat? Ce? Ce l-are? Dar ce ai pățit? Du-te, dar ce ai pățit?
Ce ai pățit? Ei, o muscă, vă dați seama, o muscă. Vedeți că m-am schimbat, că nu-i treaba asta, să lucrez afară în rochia aia. Și nici îmi era foarte incomod și nici nu puteam să fac nimic. Mi-am luat un overall, ăla de la... Stați vă arăt. Acesta de la H&M, așa că o să mă duc imediat să continui. Până atunci îl aștept pe Tudor, pentru că imediat ajunge acasă și vreau să stea cu Oliver. Oliver nu vrea deja, spre mirarea mea, nu mai vrea afară să stea. Așa că stăm în casă. De fapt, el ar vrea, nu știu ce, el avea început să țipe, că a văzut o muscă. În fine, nu contează, așa că o să mai încerc o dată să mă duc. Da, dar vreau să merg și la magazin când ajunge Tudor. Deci văd cum le fac pe toate. Pe l-aveam schimbat în sfârșit. Poftim. I-am făcut azi cadou. Victor a primit de la școală. Iată, acestea sunt detaliile de la schelet. Și de ce a primit scheletul? Pentru că are de la școală Teacher's Mail, da? Pentru că a fost foarte bravo, da? Pe mame, da. Nu ai cumpărat așa. Nu acum, de mult l-am cumpărat, eu de mult îl aveam. L-avea Tean. Ce mândrucule? Ce se întâmplă? Lavi, ce faci? Ce țipi? De ce țipi? Oh my gosh! Oh my gosh! Oh, ești foarte vorbăreț, da? Vrei să mănânci? Da? Ce-a făcut Lavi? Îți place să se joace Oliver cu sticlele? Da, Oli? Îți plac sticlele? Să le mozălești? Ce? Trebuie altă parte de casă. Ce? Da. Fetelor, am ieșit. Mă duc la magazin. Doamne, nu văd nimic. Am făcut acum chestii pe afară, de fapt. Pun centura, nu mai țipa. Așa. Și acum trebuie să mă duc neapărat să iau câte ceva, pentru că nu am ce să le pun la copii la telefonul lui Tudor s-a conectat. El este acasă cu Oliver. Oliver urlă de Doamne ferește, dar nu pot să-l las pentru că trebuie să mă duc să le iau copiilor niște fructe, chestii de genul ăsta. În spate văd niște copii. Sper să nu iasă cât ies eu din parcare. Gata, vă pup. Eu am ajuns. Tare proastă parcarea asta. Să vă arăt imediat și de ce. Stați că nu pot să ies normal. Cum am parcat? Ce? Cum puteam să parchez așa? Nu, e incredibil. Cum puteam să parchez așa? Doamne ferește. Ia, stați să îndrept mașina. Au ăștia o parcare de milioane. Eu nu înțeleg. Mie mi-arăta că eu stau drept. Ce naiba? Hai, gata. Mă mănâncă fața. Ce naiba mă mănâncă fața? De ce stăteam așa într-o parte? Ce naiba am făcut cu parcarea asta? E mașină dintr-un... Incredibilă parcare. Nu știu ce n-am făcut corect. Ok. Ia să vedem, acum stăm drept. Cred că stăm drept. Și atunci o să am mai puțin loc aici. Dar măcar să stau drept, naibii. Ok, ce voiam să vă spun este că atât de incomodă este parcarea asta, vă arăt imediat. Nici nu ai, cu mașină mare mă refer, nici nu ai unde să dai în față ca să te poziționezi, ca să dai cu spatele. Nu ai. Și e foarte, foarte nasol. Mai ales acum, ups.
Cameră, unde ești? Acum sunt locuri, ok, dar când e plin aici, e full, n-ai cum. O să-mi iau punga și o să merg. O să vă arăt imediat cum funcționează. Deci eu eram... Baba e chioară? Nu înțeleg unde. Da, oricum stau într-o parte un pic, dar aici era mașina și era parcată foarte prost. Vedeți? Și în partea asta și aici au stâlpii ăștia și mai au aici, vedeți că e loc liber, de asta m-am pus. Dar au, iată acolo, cum e acolo, fix stâlpii în față, nici nu ai unde să întorci. Eu nu înțeleg cine a inventat parcarea asta. Gata, mă duc rapid, pentru că trebuie să mă întorc și acasă. Nu am vrut mâine deja cu Oliver să merg, dar vă zic sincer că nu prea avem lucruri, nu prea avem produse și mâine trebuie să le pun fructe la snack box și nu am. Așa că mă duc să-mi fac cumpărăturile, vă iau și pe mine și pe mine cu voi și pe voi cu mine și vă arăt ce cumpăr. Mi-am luat, sper să pot atașa de căruț, pentru că mi-am luat, ok, mi-a reușit să lipesc, așa că o să vă pot filma câte ceva. Ia să vedem. O să iau niște căpșuni. Ce m-a pierdut, nu înțeleg. O să vă și arăt, pentru că am atașat la căruț. Sper să nu vă zdruncen tare. O să iau niște mere, așa, văd că vă cam zdruncen. O să iau niște croissante. Pâine trebuie să iau. Iată aici. Să iau așa o pâine. Am tot zis că o să fac din astea bezele Pavlova, dar nu am apucat, așa că o să fac eu o dată, dar nu acum. Ce mai trebuie să iau? De aici nimic. Ce tare e cu camera aici, prinsă pe stativ. O să iau așa la copii niște iaurturi. Așa. Dar de ce am venit la magazin? Că atâtea îmi trebuiau, dar acum mă uit și nu găsesc nimic. Poate că am luat-o eu așa din fugă. Oricum, pentru mâine îmi trebuie neapărat niște croissante ca să le pun la copii și... Ia, haideți să încercăm unde este. Aici. Chefir. Chefirul e atât de scump. Aici. În jur la 50 de roni găsești chefirul. Iată, 43 de dirham. Iată, vă zic iată și nu vă arăt nimic, așa-i? Haideți că o să iau așa. Pe ăsta l-am mai luat mai de mult și știu că este bun, așa că o să-l iau. Haideți să vă arăt și așa, este colecția de Halloween. Iată, aici avem așa. Nu sunt scumpe, deloc, dar nu știu, nu le văd rostul, adică ce să facem cu ele. Poate să iau o ciocolată la... Asta era 15 sau 17, acum e 25, că eu mereu o luam pe asta pentru că era cea mai ieftină. Dar și îmi place. Acum însă este la fel ca celelalte. În schimb, iată asta, care e 14,50, asta o ador, cu prețel. Îmi place foarte mult și o să iau să bem cafea cu ea. Ok, ce să le mai iau la copii de aici? Dulce nu vreau să iau nimic. Îmi place foarte mult acest nougat. Iată acesta foarte mult. E foarte fain. Ups, a căzut ceva acolo. Ok, deci nu ne trebuie nimic pentru că este foarte dăunător sănătății noastre. O să iau un gem pentru că deja nu prea le place la copii gemul pe care l-am luat atunci, ultima dată, nici nu mai știu cu ce era, cu mango parcă. Lămâi trebuie să iau, iată ce trebuie să iau.
Ce gem să iau? Gem. Iată ăsta. Bun, maman. Ăsta e bun. Doar că eu cred că o să iau așa. Cu căpșuni, că ăsta îl preferă și Victor și Lavinia. O să-l iau. Nu prea am luat mare lucru, vedeți voi. Dar o să mă întorc la fructe. Trebuie să iau neapărat lămâi, neapărat. Pentru că m-a rugat Tudor. El bea ceai cu lămâi, iau așa. Când apuc. Ceai cu lămâie. Lămâie am zis. Să iau? Da, nu mai iau. Nu ne trebuie. Mă gândeam să iau mix din ăla pentru pancake-uri, dar nu o să iau pentru că nu are rost. Pe mâine deja le-am luat croissante și o să fie și pentru noi dimineața. Ce să mai iau? Trebuie să iau rapid și să mă duc. Dar eu umblu, zici că mare cucoană îs. Mi se descarcă și camera. Voiam să vă spun că în mașină nu am de ce să prind camera asta. O să iau și așa un chicken breast. Nu am de ce să prind camera și mă disperă. O să iau și... Nu le iau, cât de mult. Le-am luat prea multe ori în ultimul timp. Și am zis că nu iau. Din astea, cum se numesc, crembuști. Din România, apropo. Lămâi aici, dar plasă. Mi-ar fi, da, mult mai util să iau o plasă. Nu m-am mai dezbrăcat de acele... Iată, iau așa o plasă. Nu m-am mai dezbrăcat de acel top pe dedesubt. Nu top, ziceți. O să iau și niște avocado, văd că este... O să iau 2. Pentru că văd că zice că 2 la 30, unul este 28, dar dacă e 2, 30. Nu înțeleg care e afacerea, dar eu am luat. Și o să mă mai duc o dată la pâine. Ziceam că am lăsat acel, nu e overall, cum să zic, salopeta aceea pe dedesubt, mi-am lăsat-o și sunt așa împrăștiată pentru că încerc să mă adun și să iau lucrurile de care am nevoie. Și mi-am pus rochia pe deasupra pentru că trebuie repede să fug din casă. Mă gândesc să mai iau o pâine cu semințe. Da, pentru că mâine o să avem supă, o să iau încă o pâine. Haideți să vă întorc un pic camera ca să vedeți. Așa, să mergem împreună. Nu știu ce mai iau. Roșii, mai avem ceva. Iată, îmi plac aceste fructe care sunt aici. Foarte mult îmi plac. Și cum sunt aranjate așa. Tot e aranjat pe categorii și foarte fain. Tudor mi-a dus mie o... Știți că nu mă vede. Mi-a dus o floare și el avea început că vrea și ea. Gata, nu mai iau nimic, mă duc acasă. Hai. Deci numai sufletul meu putea să facă așa ceva. Mi-am setat camera, mi-am pus-o exact. Iată, în spatele meu se află, la frezerie, se află domnul care mi-a stricat părul. L-am recunoscut, că ceilalți sunt așa mai slabi, el este așa mai făcut. Ce voiam să vă spun? Sper că nu se aude tare acest coș. Ce voiam să vă spun este că mi-am setat camera, mi-am pus-o frumos să mă filmeze acolo cum pun eu, cum îmi pun aceste produse și colac peste pupăz. N-am apăsat butonul de rec, cum vă pare asta. Uitați-vă ce atmosferă este aici. Adorabilă, iar eu mă duc la mașină, sper să nu vină vreo mașină peste mine. Mă duc rapid să-mi pun băiatul la somn. Dar stați că vorbim imediat, pentru că nu se înțelege nimic, probabil.
Dragilor, am ajuns acasă, o să închid acest vlog aici, mă bâlbâi, pentru că mi este foarte somn, mă dor ochii, vreau iar să-mi pun cu picături în ochi, că nu mai pot. Și nu că mă dor neapărat, dar senzația asta de uscăciune în ochi este într-atâta de mare că atunci când închid ochii, în momentul în care mă usuc așa, mă simt presiunea asta, deodată mi se fac lacrimi. De asta o să închei aici. Vă mulțumesc că ați fost și în acest vlog alături de mine, de noi, iar noi ne revedem curând cu un alt videoclip, sper eu din suflet, și sper să-l montez în seara asta sau mâine. Aș putea în seara asta pentru că nu mai am mare lucru de făcut. Curățenie oricum mâine se face la loc, așa că pot să lucrez astăzi la vlog și mâine să fac curățenie de dimineață, cum o fac de obicei. Gata, vă pup și ne revedem în următorul filmuleț. Pa, pa! Nu uitați să vă abonați!